Mă numesc Jim Boet, sunt din Olanda și am o fermă de vaci de lapte aici, la Edineț. Am construit ferma noastră în 2012. Am început activitatea cu 35 de vaci, iar în prezent avem aproximativ 600 de animale. Dintre acestea, în jur de 250 sunt vaci pe care le mulcem. Restul sunt tineret. Avem tineret pentru noi și o parte care sunt de vânzare. Cea mai mare problemă în Moldova este disponibilitatea forței de muncă bune. Așa că am decis că, dacă vrem să ne dezvoltăm în continuare în viitor, trebuie să digitalizăm și să facem munca mai ușoară. Nu să avem mai multe lucru, ci să fie munca mai simplă. Unul dintre lucrurile pe care le-am cumpărat pentru a ușura munca este robotul. Astfel, nu mai trebuie să facem asta manual sau cu tractorul, ceea ce ar fi însemnat încă o persoană care să lucreze inclusiv noaptea. Acest robot lucrează automat, la ore programate. Pe lângă asta, am investit într-un separator care produce așternut pentru vaci. În mod normal, făceam acest lucru cu paie, cretă și apă, pe care le amestecam. Dar, din nou, era un proces care necesita multă muncă. Trebuia să-l facem noi înșine. Ne lua câteva ore, practic în fiecare zi. Cu separatorul economisim cu adevărat mult timp. Acesta este robotul nostru de furajare. Am cumpărat această mașină pentru ca vacile să aibă permanent acces la furaj proaspăt, chiar și noaptea. Este bun pentru sănătatea vacilor. Este bun pentru producția de lapte. Nu mai consumăm motorină cu tractoarele pentru a împinge furajul mai aproape de vaci. În medie, datorită acestui robot, obținem aproximativ 1 litru de lapte în plus pe vacă, pe zi. Pentru că robotul trece, după cum probabil ați auzit, și produce un zgomot. Îl poți porni sau opri, depinde de tine. Noi am decis să-l pornim pentru că vacile reacționează foarte clar la el. Acum nu se vede foarte bine acest efect, pentru că tocmai le-am hrănit, dar noaptea, când vacile stau în boxe, culcate și este complet liniște, și când aud acele sunete, vezi clar cum se ridică și vin să mănânce. Datorită acestui consum puțin mai mare de furaj, vacile produc mai mult. Acesta este de fapt principiul de bază. Mănâncă mai mult, produc mai mult. And because of this a little bit higher feed uptake of the cows, the more they eat, the more they produce. That's actually the whole principle. It's quite an expensive robot, let's say honestly. Este un robot destul de scump, sincer vorbind, dar merită. Am calculat că în aproximativ 3-4 ani investiția s-a amortizat deja. Mulți oameni știu că în Moldova suntem prima fermă care folosește senzori pentru vaci, integrați în crotaliile din urechi. Dacă observați, fiecare vacă are o crotalie portocalie, iar eu primesc toate datele pe telefon și pe computer. Practic, am toate informațiile despre ce se întâmplă cu vacile, starea generală a efectivului, cum mănâncă, care este starea lor de sănătate, care vaci sunt în călduri și trebuie însămânțate. Și, bineînțeles, folosim Uniform Agri, programul nostru general de management. Este agenda mea zilnică din fermă, împreună cu Cow Manager. Chiar face munca mult mai ușoară. În acest moment avem o medie de 27 de litri de lapte pe vacă, pe zi, și suntem în creștere. Prin digitalizarea fermei poți câștiga mai mult lapte. Laptele înseamnă bani. Suntem mereu deschiși să sprijinim alți fermieri. Am făcut asta întotdeauna și continuăm să o facem. Dacă funcționează la noi și vedem beneficii reale, înseamnă că și alte ferme pot beneficia de acest lucru.